La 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 la. Bravo! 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 Bravo, mama! La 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 la. Mai muțică. La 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 Bravo! la la. Bravo! Bravo! La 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 la. Cânti? La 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 la. La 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 la. Bravo! Ia închipuieți-o peste mai mulți ani chibiți la fotbal. Da. Deci e... Bravo! Bravo! Asta direct pe YouTube o pune. Bravo! Glu, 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 glu. Gâdi, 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 gâdi. Cum faci? Gâdi, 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 gâdi. Gâdi, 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 gâdi. Bravo! Gâdi, gâdi, gâdi. Lasă-mă să facă gâdi, gâdi. Gâdi, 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 gâdi. Cum facem gâdi, gâdi, mama? Cum facem gâdi, gâdi? Poftim. Bravo! Bravo! Gata. Gata. Nu mai vrea. La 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 la. La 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 la.